Teatru Național. Mama, dar câți prieteni am de când am ieșit din Sălăjean. Sunt în club cu paharul plin, o sticlă de vin, râdem, mai glumim, dar e clar că nu ne știm. Când aveam nimic nu mă băgau în seamă, acum se poate de zis că avem aceeași mamă, că lor le pasă doar de banii tăi de faimă. Dacă mâine n-ai te schimbă ca pe o haină. Lumea bună nu-i lumea mea, când ai de belea nu-i nimenea lângă tine să-ți dea